Proaspăt întoarsă de pe meleaguri turcești, vă aduc în dar o rețetă minunată. Lokma sau gogoși turcești, o rețetă simplă, foarte gustoasă, de gogoși însiropate, pe care le puteți servi ca atare sau împreună cu ciocolată. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru sirop, 250 de grame de zahăr, 250 de ml de apă și zeama de la o lămâie. Iar pentru gogoși vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de făină, 10 grame de drojdie uscată, 2 linguri de zahăr, o jumătate de litru de apă și puțină sare. Pentru început va trebui să facem un sirop, unul simplu din zahăr, apă și zeamă de lămâie. Voi începe cu apa. Peste ea voi adăuga zahărul, iar apoi zeama de lămâie. Amestecăm bine până se dizolvă zahărul, apoi vom lăsa siropul să fiarbă pentru aproximativ 5 minute. Siropul este gata, a fiert pentru 5 minute, așa că pot opri focul și îl voi lăsa să ajungă la temperatura camerei înainte de a-l folosi. Dacă nu doriți să folosiți sirop de zahăr, puteți foarte bine să folosiți și miere. Aluatul pentru gogoși este și el unul foarte simplu, este un aluat moale asemănător celui de savarine. Voi începe cu apa care este călduță. În ea voi adăuga drojdia uscată, însă puteți folosi și drojdie proaspătă, 25 de grame. Și puțin zahăr, iar dacă doriți puteți adăuga și arome, vanilie, lămâie sau portocală. Voi amesteca foarte bine. Și voi lăsa drojdia să stea pentru 5 minute. După 5 minute putem adăuga făina și sarea și amestecăm cât să obținem un aluat omogen. Cam așa va trebui să arate aluatul. Iar acum îl voi lăsa să dospească pentru aproximativ 30-40 de minute sau până când își va dubla volumul. După ce a crescut aluatul, voi îndepărta folia de plastic, îl amestec puțin iar acum urmează partea cea mai amuzantă și anume formarea gogoșilor. Trebuie să frământați puțin aluatul cu mâna. Apoi veți lua puțin aluat, îl veți strânge în mână și cu o linguriță înmuiată în ulei veți lua gogoașa și o veți pune în ulei încins. Și din nou voi repeta, iau puțin aluat, strâng și pun aluatul direct în ulei. Puteți face gogoși mai mici sau mai mari, după cum doriți. Voi lăsa gogoșile la prăjit pentru 2-3 minute sau până când se vor rumeni frumos. Când gogoșile s-au rumenit frumos, le pot scoate și le voi pune direct în siropul răcit. Nu le las mult, ci maximum 1 minut sau 2. Le scot apoi din sirop și le pun pe un platou. Voi continua în același fel, voi face gogoși. Cât timp se prăjesc, le amestec continuu pentru a se prăji uniform. Când sunt rumenite, le pun în sirop. Și apoi pe platou. Procedez în același fel până când voi termina tot aluatul. Dragilor, acestea au fost gogoșile mele turcești Lokma. Îmi plac că, deși sunt însiropate, sunt ușor crocante la exterior și sunt foarte gustoase. Siropul este dulce acrișor și se potrivește perfect cu gogoșile.
Dacă nu doriți să le însiropați, le puteți lăsa și ca atare și le puteți servi cu ciocolată, cu dulceață sau chiar cu zahăr pudră. Aceste gogoși merg perfect cu un pahar de lapte sau mai bine cu un pahar de ceai. Pentru că sunt gogoși turcești, mi se pare normal să pun deasupra puțin fistic, însă la fel de bine puteți pune și nucă măcinată sau chiar nucă de cocos. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă de gogoși turcești și să vă placă și să-mi spuneți ce alte rețete turcești vreți să mai pregătim împreună. La revedere!